Știai că sunt frunze care la atingere te ustură, dar în schimb sunt foarte bune pentru sănătate? Ai putea crede că există frunze care pot ține pe apă un copil de 35 de kilograme? Până vei afla despre ce e vorba, vom studia alcătuirea frunzei. Frunza este un organ vegetativ care, datorită structurii sale, prepară hrana plantei. La exterior, dacă o privim dinspre partea mai mare spre codiță, frunza este alcătuită din limb, adică partea turtită și lățită a frunzei, care este traversată de nervura principală, din care se ramifică nervuri secundare. Toate aceste nervuri conțin vase conducătoare care se continuă din tulpina plantei și ajută la transportarea hranei și la păstrarea limbului întins, fapt prin care își capătă rezistența. Am spus că limbul este forma frunzei. Codița se numește pețiol, care se prinde de tulpină cu o teacă. În lumea plantelor, frunzele sunt diverse. Până vom trece la o nouă clasificare, să lămurim misterul de la început. Frunza de urzică produce iritații, dar acidul formic din fibre e un excelent remediu împotriva reumatismului. Pe lângă asta, urzicile conțin vitamina C și sunt folosite în scop culinar. În Anglia există chiar și o bere de urzică. Cât despre pluta despre care vorbeam, este nufărul Victoria regia, cu frunze de 2 metri, care poate susține și 35 de kilograme. După formă, frunzele pot fi clasificate ca rotunde, ovale, ca frunza de păr, liniare, în cazul porumbului, aciculare, în formă de ac la brad, sagitare, precum săgețile la săgeata apei, sau în formă de inimă, la tei. După alcătuirea limbului, pot fi palmate, adică toate foliolele pornesc din vârful pețiolului, ca la trifoi și castan, sau pot fi penate, cu foliole așezate de o parte și de alta a pețiolului, ca la salcâm sau nuc. După marginea limbului, frunzele pot fi întregi, cum e la floarea de liliac, crestate sau zimțate, la tei, sau lobate, cum e la vița de vie. Toate aceste diferențe sunt cauzate de faptul că frunza este cel mai activ organ al plantei în procesul de hrănire. Frunzele sunt întotdeauna verzi pentru că ele conțin cloroplaste, care au o substanță numită clorofilă, esențială în hrănirea plantei. Dacă o studiem în interior cu ajutorul microscopului, vom constata că frunza are mai întâi o față acoperită cu epiderma superioară și un spate format din celule ce alcătuiesc epiderma inferioară. În epidermă există anumite celule numite stomate, care sunt așezate în perechi față în față, cu o mică deschizătură între ele numită ostiol. Celulele stomatice au un rol important în respirația și transpirația plantei, funcții despre care vom afla în curând. Miezul frunzei este format din țesuturi de asimilație, care asimilează substanțele hrănitoare, iar nervurile sunt străbătute de fascicule lemnoase și liberiene, prin care circulă hrana. Iar la final o întrebare: oare care e motivul pentru care toamna frunzele își schimbă coloritul?